Bine v-am găsit, e timpul știrilor și emisia primului post nistrean de televiziune este continuată de redacția moldovenească. În ediția de astăzi, vizionați! Transport electric nou pe străzile Tiraspolului și Benderului, astăzi troleibuzele au fost puse în circulație. În ajunul jubileului de 20 de ani de la fondare, Comitetul Vamal de Stat din Nistrenia a făcut unele bilanțuri ale activității sale. Cum sunt pregătite către iarnă organizațiile de furnizare a agentului termic din Kamenka. 12 troleibuze moderne produse la uzina din orașul Minsk vor circula prin orașele Tiraspol și Bender. Transportul electric a fost procurat conform programului prezidențial către aniversarea de 604 ani de la fondarea orașului Bender și jubileul de 220 de ani ai Tiraspolului. Astăzi, în mod solemn, patru troleibuze au ieșit pe ruta numărul 19 Tiraspol Bender și încă 8 pe ruta numărul 2 din capitală. Având o capacitate de transportare de 100 de locuri, ele sunt foarte comode, dispun de un panou informativ, sunt economie și nu produc zgomot în timpul exploatării. Acest transport obștesc este prevăzut și pentru invalizii care se deplasează în cărucioare. Posedă condiționator, sistem antiincendiar și de autodeservire. Se planifică în viitorul cel mai apropiat în ele să fie instalat internetul. Deja un troleibuz dispune de sistemul Wi-Fi. Cetățenii noștri merită să circule în transport modern. Noi vom contribui la înlocuirea tehnicii vechi cu alta mai progresivă, nepericuloasă pentru pasageri. Terminul de garanție este de un an, însă producătorii de troleibuze din orașul Minsk sunt mereu gata să le vină în ajutor angajaților Direcției de Transport Electric Nistrian, dacă vor apărea în timpul exploatării care va întrebări tehnice. Noi suntem gata. Stația electrică la fel a fost pregătită de mult pentru a pune în funcțiune acest transport modern. Șoferii au trecut o pregătire minuțioasă, de aceea problema securității pasagerilor este soluționată. Remarcăm că în regiune au ieșit pe rute încă 10 autobuse, produse și ele la uzina Bel Maș. Ele sunt încăpătoare, comode pentru călătorie nu numai prin oraș, dar și pentru rutele interurbane și internaționale. La 1 octombrie colaboratorii Comitetului vamal de stat vor marca ziua profesională. Astăzi în capitală a avut loc conferința de presă consacrată celei de-a 20 aniversări a organelor vamale și rezultatelor muncii serviciului pentru perioada ianuarie-septembrie 2012. Anul curent de către organele vamale au fost realizate o mulțime de activități orientate spre simplificarea și accelerarea formalităților vamale. S-a introdus sistemul de declarare electronică. Se mai aplică și serviciile Wi-Fi pe teritoriul punctelor vamale de trecere, Pervomaisc și Nezavertailovka. Afară de aceasta, Comitetul Vamal de Stat a stabilit instituția participantului conștiincios al activității economice externe. Pentru posesorii acestui statut a fost stabilită o ordine de operațiuni vamale mai simplă. Printre scopurile de perspectivă este problema instalării la punctele vamale de trecere a punctelor de primire a plăților de către reprezentanții băncilor. Noi colaborăm cu banca Business Invest și sperăm la o realizare cât mai curând a programului. Subdiviziunile Comitetului VAMAL duc lupta cu traficul de droguri. Anul curent au fost intentate 20 dosare penale în legătură cu aceasta, cu mult mai puțin în comparație cu anul trecut, când au fost 58. La începutul lui martie curent a fost reținut un grup criminal organizat care a avut tentative de a trece prin Vama Republicii moldovenești străine cu câteva mijloace de transport mărfuri de uscasnic în sumă de peste 150.000 de dolari. Colaborarea Comitetului Vamal al Republicii Moldovenești-Nistrene cu alte țări constituie o parte integrantă a activității. Interacțiunea cu colegii din Republica Moldova are loc în cadrul grupului de experți. Cu cei ucraineni, lucrul se efectuează la nivel regional, cu puncte vamale anumite. Cel mai reușit se realizează colaborarea cu colegii din Federația Rusă. Deputații Râbnițeni propun de a introduce un supliment în regulamentul existent privind procedura de acordare a creditelor bugetare a gospodărilor țărănești de fermieri, care au terenuri de pământ de până la 200 hectare. El este menit să desăvârșească procedura de creditare. Această și alte teme au fost discutate la sesiunea recentă. Circa 30.000 de ruble vor fi alocate din bugetul local pentru finanțarea alegerilor anticipate pe circumscripția electorală numărul 34. Deputații au adoptat decizia privind formarea Comisiei Electorale de Sector și au aprobat componența ei. În continuare a fost sonorizată o inițiativă legislativă privind procedura de acordare a creditelor bugetare gospodăriilor țărănești și de fermieri. Practica a demonstrat că din cauza restricțiilor în procedura îndeplinirii angajamentelor, agricultorii nu doreau să se folosească de credite acordate de stat. În anul 2009 au fost eliberate șapte credite, în 2010 doar două. În anul precedent, cereri nu au parvenit în genere. În legea despre bugetul republican pentru anul 2012, în articolul 36, aliniatul 6, se menționează Acordarea creditelor bugetare poate fi asigurată cu gajarea patrimoniului, dreptului la exploatarea terenului agricol, redacție actuală. Propunem de a completa cu fraza, cauțiune din partea persoanelor fizice și juridice. Noi credem că aceste modificări le vor permite agricultorilor să se folosească mai activ de credite. În cadrul sesiunii s-a vorbit despre necesitatea de a instala un semafor la intersecția străzilor Miciurin Gvardeiscaia. Această porțiune de drum este foarte primejdioasă. Pentru achiziționarea și instalarea semaforului din bugetul local au fost alocate deja mai bine de 170.000 ruble. Lucrările vor fi finalizate în termen de 3 săptămâni. La moment, la Camenca, practic toate organizațiile de furnizare a energiei termice, electrice, a gazelor naturale sunt gata de lucru timp de iarnă. O vastă informație despre aceasta au prezentat în ajun la sesiunea raională organizațiile responsabile. Volumul lucrului de pregătire către iarnă este enorm au fost aduse în ordine cazangeriile. S-au efectuat testările hidraulice ale 20 km de rețele termice. A fost revizuit utilajul substanților de furnizare a energiei termice și a gazelor naturale. La sectoarele cele mai problematice rămâne să se refere grădinița de copii din Podoima, pentru care încă nu e procurat cărbune. Căutăm mijloace și, bineînțeles, chestiunea va fi soluționată. Și grădinița de copii din satul Cuzmin, unde de asemenea sunt sobe. Acolo se reconstruiesc câteva încăperi din incinta școlii și va fi organizat complexul Școală Grădiniță de Copii. În cadrul sesiunii s-a atenționat asupra necesității asigurării cu lemne și cărbune a invalizilor, persoanelor singurate și înătate, a pensionarilor, locuințele cărora nu sunt conectate la gazoducte. S-a ajuns la o concluzie unică. Astăzi, practic, toate organizațiile de furnizare a energiei termice, electrice, a gazelor naturale sunt gata de lucru timp de iarnă. Și deja în prima săptămână a lui octombrie, rețelele termice ale tuturor consumatorilor vor fi umplute cu apă. Astăzi în capitală a avut loc adunarea solemnă consacrată jubileului de 15 ani ai complexului didactic educativ republican Macarenco. Aici au fost create toate condițiile pentru o viață normală a minorilor care sunt reabilitați social. Instituția și-a început activitatea în 1997 în calitate de școală de internare pentru copiii cu purtare de viante, minori care au săvârșit încălcări administrative. Au trecut prin ea 124 de copii. Programul educativ pregătit de noi presupune excursii pe care nu fiecare copil și le poate permite. De două ori în lună mergem la cinematograf, teatru. Totul se face pentru ca ei să se adapteze social și să vadă o altă viață mai bună. Colectivul Complexului Didactico-Educativ Republican include 50 de persoane care zi de zi au grijă de acești copii. Le educă calitățile unui cetățean adevărat. Pentru munca depusă, astăzi ei au fost decorați cu medalii, diplome și foi de laude. La Râbniță a avut loc un seminar republican la tema utilizării preparatelor veterinare ale societății cu răspundere limitată Brova Pharma în avicultură. Au participat specialiști ai Ministerului Agriculturii, savanți din țară și din Ucraina, medici veterinari din raioanele Republicii. Inițial, seminarul a fost planificat pentru crescătorii de păsări, deoarece dorința de a participa a parvenit de la veterinarii din toată Republica. S-a vorbit și despre două tehnii. Pe piața preparatelor farmaceutice de uz veterinar Bromofarma activează deja 20 de ani. Astăzi, firma este cel mai mare producător în Ucraina. În gama largă de produse sunt mai bine de 100 de denumiri. Anual sunt propuse pentru vânzare 5-7 medicamente noi, unele din ele unice pentru țările comunității statelor independente. Boli infecțioase și neinfecțioase la animale, păstări, sunt multe. Seminarul le va ajuta specialiștilor nistrei nu numai să întrebuințeze corect preparatele. Am aflat multe lucruri, preparate noi, s-au fost, vorbit de cum să îndreptați preparatele, în și model, și ordin. Am aflat noi și nou de boli care se răspândesc la peste, la porci. Suntem într-o așa regiune unde pot să apară în orice moment și trebuie să fim pregătiți, să, fim gata de a lupta, de a trebui să noi și de a face să nu fie epidemie la noi în țară. Acesta nu este unicul seminar de acest tip. Pentru luna mai este programată vizita specialiștilor Centrului de Cercetări și Inovații în protecția agroveterinară din Moscova. Atât pentru această ediție, o seară frumoasă în continuare tuturor. La revedere! Potrivit meteorologilor, mâine 29 septembrie se așteaptă timp variabil. Dimineața și în decursul zilei, preponderent la nordul Republicii, va ploua slab. Vântul va sufla din direcția nord-estică, cu viteza de 6-9 metri pe secundă. Valorile termice vor indica noaptea plus 14, plus 16, ziua 22-25 de grade căldură. În următoarele zile precipitații nu se prevăd, ziua temperatura aerului va crește puțin.